În timp ce Putin declara ieri, nesigur și stingher, că rușii rezistă foarte bine pe liniile frontului, Prigojin s-a lansat la un atac virulent la adresa lui Șoigu, avertizând că ucrainenii calcă totul în picioare și sunt pe punctul de a cuceri Crimeea. Ei, nici chiar așa, tovarăși. Suntem sătui de minciunile voastre, ridicole. Ziua 484 a războiului din Ucraina. Statul major ucrainean a raportat că forțele de apărare ale Ucrainei continuă să desfășoare operațiunea contraofensivă în 3 direcții: Melitopol, Berediansk și Liman. Conglomeratul ucrainean al industriei de apărare Ukroboronprom a anunțat pe 20 iunie că Ucraina a construit și a testat cu succes o dronă cu rază lungă de acțiune de 1000 de kilometri, indicând intenția și capacitatea Ucrainei de a viza infrastructura militară rusă în teritoriile ocupate de Rusia și Rusia cu drone fabricate în Ucraina. Purtătorul de cuvânt al Ukroboronprom, Natalia Sad, a declarat că forțele ucrainene au folosit cu succes noua dronă fabricată în Ucraina, dar nu au furnizat informații despre dacă această dronă a fost deja folosită pentru lovituri. Ukroboronprom a anunțat anterior dezvoltarea dronei cu o rază de 1000 de kilometri în octombrie 2022. Șeful spionajului ucrainean Kirilo Budanov a declarat pentru The Economist că Ucraina este în război și că dronele de deasupra Kremlinului arată că apărarea rusă este precum satele Potemkin, o expresie care se referă la pretinsa construcție de așezări false de către un ministru rus pentru a ascunde adevărata stare a Imperiului țarist. În timp ce Budanov nu a confirmat că forțele ucrainene au lansat anterior drone deasupra Kremlinului pe 3 mai, oficialii serviciilor de informații americane au evaluat anterior că armatele speciale ucrainene sau unitățile de informații se află în spatele unei serii de acțiuni ascunse împotriva țintelor rusești, inclusiv lovitura din 3 mai. Institutul pentru Studiul Războiului evaluase anterior incorect că atacul din 3 mai asupra Kremlinului ar fi putut fi un steag fals al Rusiei. Mai găsește și institutul, dar important că recunoaștem atunci când transmitem o informație greșită. Concentrarea Ucrainei asupra dezvoltării dronelor cu rază lungă de acțiune, alături de serviciile de informații americane, indică faptul că Ucraina va continua probabil să urmărească țintele din spatele liniilor rusești cu drone fabricate în Ucraina. Dreptul internațional permite forțelor ucrainene să lovească ținte legitime, chiar și pe teritoriul Rusiei, în special ținte din care forțele rusești lansează atacuri asupra infrastructurii civile ucrainene. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, forțele ucrainene au desfășurat operațiuni contraofensive pe cel puțin 3 sectoare ale frontului pe 21 iunie. Ministrul adjunct ucrainean al apărării, Hanna Maliar, a declarat pe 21 iunie că trupele ucrainene au avut succes parțial în timpul operațiunilor ofensive în direcția Bihlorivka, la aproximativ 10 km sud de Kremina. Un blogger militar rus a mai susținut că forțele ucrainene contraatacă în zonele de la sud și vest de Kremina. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în zona de frontieră de vest, Donetsk, estul regiunii Zaporozhye, pe linia Vilne-Pole-Makarivka, iar bloggerii ruși au continuat să discute despre atacurile ucrainene în această zonă, în special la sud de Velika Novosilka. Surse ucrainene și ruse au raportat că trupele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în vestul regiunii Zaporozhye, atât la sud cât și la sud-vest de Orihiv, și că forțele ruse contraatacă pentru a recâștiga pozițiile pierdute în această direcție. Surse ruse au remarcat un ritm relativ mai lent al operațiunilor ofensive ucrainene, atât în vestul Donetsk, cât și în vestul oblastului Zaporozhye, comparativ cu zilele precedente. Ritmul general mai lent decât era de așteptat al operațiunilor de contraofensivă ucraineană nu este emblematic pentru potențialul ofensiv mai larg al Ucrainei și, probabil, forțele ucrainene stabilesc cu succes condițiile pentru un viitor efort principal, în ciuda eșecurilor inițiale. Oficialii ucraineni au semnalat de multă vreme că contraofensiva ucraineană
va fi graduală și secvențială și mai recent a oferit observația că operațiunile în curs de desfășurare nu reprezintă principala direcție a planificării contraofensivei ucrainene. Ministrul adjunct al apărării ucrainean Hanna Maliar a subliniat la 20 iunie că nu este util să se evalueze succesul acțiunilor militare bazate numai pe kilometri sau pe numărul de așezări eliberate. Declarația lui Maliar face eco observației președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky că războiul nu este un film la Hollywood care va oferi rezultate imediate și tangibile. Observația că actualele operațiuni ucrainene pot avea obiective care sunt pur și simplu teritoriale este una importantă, iar forțele ucrainene ar putea desfășura mai multe operațiuni ofensive pe întreg teatrul pentru a destrăma treptat forțele ruse și pentru a stabili condițiile viitoare pentru un efort principal al ofensivei. Pierderile sunt inevitabile de ambele părți, dar planificarea operațională atentă din partea ucraineană caută probabil să atenueze și să echilibreze această realitate, cu observația la fel de importantă că degradarea forțelor rusești este un obiectiv valoros. Șeful grupării Wagner, Yevgeni Prigojin, și-a exprimat îngrijorarea că forțele rusești suferă pierderi majore de forțe și echipamente ca urmare a atacurilor ucrainene în curs, în special în sudul Ucrainei. Succesul contraofensivelor ucrainene nu ar trebui judecat doar pe baza schimbărilor zilnice în controlul terenului, deoarece intențiile operaționale mai largi ale atacurilor ucrainene de-a lungul întregii linii de front se pot baza și pe degradarea, epuizarea și consumarea treptată a capacităților rusești în pregătirea pentru respingeri ofensive suplimentare. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu cele mai importante fronturi din Ucraina pe data de 21 iunie. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.